Bună, eu sunt DM și te-am găsit la mine la video. M-am venit să fac o promovare, adică ieri m-a rugat să fac o promovare lui Robert. Aveți link-ul lui în descriere, canalul lui, Facebook-ul lui îl vezi în descriere. Este un prieten foarte apropiat pentru mine, este mai bun prieten al meu care m-a ajutat mereu. Mi-a fost aproape mereu când, v-ați rugat foarte mult să dați acolo subscribe la el, la canal, să facă minim 20 de abonați. Credeți că faceți mie abonați. Și ales animații de doamnă și prima mea animație, multă ciocolată, Brawl Stars, pune și Brawl Stars și o pus și o promovare. Da, o să fac o promovare lui SBTY, o să fac o promovare lui. M-a rugat și lui și pe mine să fac și lui o promovare. Și da, nu uitați să dați acolo un subscribe la mine pe canal și pe a lui. Dați măcar comentarii la el să avem peste 20 de abonați. Eu am fost DM, data viitoare o să fac un video mai special pentru voi. Da. Eu am fost DM, vă pup, familia mea de DM-uri, bye bye!